Așa cum este sus, așa este și jos. Așa cum este înăuntru, așa este și în afară. Acest adevăr străvechi, formulat în cuvintele sacre ale tăbliței de smarald, ne invită să privim dincolo de aparențe, pentru a înțelege că microcosmosul, lumea interioară a fiecărei ființe umane, și macrocosmosul, universul vast, nu sunt entități separate, ci două fațete ale aceleiași realități universale. Întreaga existență este o oglindă a propriei noastre stări interioare, iar legea corespondenței ne provoacă să descoperim legăturile subtile dintre lumea noastră interioară și realitatea exterioară. Tăblița de smarald, atribuită legendarului Hermes Trismegistus, figura simbol a înțelepciunii hermetice, este un text criptic, scurt, dar extrem de profund, considerat piatra de temelie al chimiei spirituale. În doar câteva fraze, ea concentrează legi fundamentale ale Universului, legi care transcend timpul, spațiul și dogmele religioase. Una din cele mai esențiale este principiul corespondenței, care afirmă că realitatea, în toate straturile ei, urmează aceleași tipare fundamentale. Astfel, tot ce se întâmplă într-un plan de existență are ecouri și reflexii în celelalte. Această lege ne învață că tot ce există în univers este interconectat și că armonia interioară se reflectă inevitabil în lumea exterioară. Înțelegerea acestei legi poate transforma radical felul în care percepem realitatea și poate adânci conștientizarea noastră privind conexiunea dintre toate lucrurile. Știința și natura confirmă această viziune. Fiecare celulă din corpul nostru conține întregul cod genetic al organismului. Fiecare celulă este în sine o imagine miniaturală a întregului. La scară cosmică, mișcarea galaxiilor seamănă uimitor cu dinamica atomilor și a electronilor din nucleu. Aceeași inteligență care modelează stelele acționează și în cele mai mici particule din noi. A înțelege această lege înseamnă a realiza că Universul este o oglindă, iar ceea ce trăim în interior se reflectă în exterior. Dacă în noi domnește pacea, lumea ni se arată armonioasă. Dacă suntem plini de conflict, realitatea exterioară ne pare haotică și ostilă. Aceasta nu este doar o înțelepciune spirituală, ci și o realitate psihologică. Cuvintele lui Iisus Hristos, Împărăția lui Dumnezeu este în lăuntru vostru, rezonează profund cu învățătura hermetică. Omul poartă în sine sămânța divinității. Prin urmare, adevărata cunoaștere a lumii începe cu explorarea și înțelegerea propriei ființe. Plodin, mare filozof neoplatonician, afirma: cu cât omul se cunoaște mai mult pe sine, cu atât cunoaște mai mult universul și ceea ce este dincolo de el. Imaginează-ți că ai putea lua o mostră din sufletul tău și să o pui sub microscop. Ai vedea exact aceeași structură pe care o întâlnim în galaxiile din cosmos. Și aceasta nu este o simplă metaforă filozofică. Este legea corespondenței, formulată acum peste 5.000 de ani pe tăblița de smarald, considerată de mulți ca fiind ADN-ul spiritualității. Cum este sus, așa este și jos. Cum este înăuntru, așa este și afară. Această formulă nu este doar frumoasă, este un manual de instrucțiuni al realității, studiat de mari gânditori precum Einstein, Tesla, Jung, iar acum o împărtășesc și cu tine. Poate te întrebi, cum poate fi universul în mine? Uite o demonstrație clară. ADN-ul tău are aceeași spirală perfectă ca o galaxie. Creierul tău are o rețea neuronală aproape identică, structural, cu rețeaua cosmică a Universului. Fiecare respirație conține atomi, care au fost odată în stele. Când oamenii meditează asupra păcii, cristalele de apă din corpul lor capătă forme geometrice perfecte. Când sunt furioși, aceste forme devin haotice și distorsionate. Și ține minte, tu ești format din 70% apă. Așadar, aceste cuvinte nu sunt doar citate poetice. Ele sunt cheia de boltă a realității pe care o trăim. Și acum îți voi arăta cum funcționează această lege, cu exemple concrete din viața de zi cu zi. Uită-te la mâna ta chiar acum. Știai că fiecare celulă din corpul tău
conține același model fractal întâlnit în ramurile copacilor, în rețelele de fulgere sau în curgerea râurilor, emoțiile tale creează reacții chimice, care nu doar că îți afectează sănătatea, dar influențează și comportamentele celorlalți, relațiile și chiar evenimentele din jurul tău. Un studiu fascinant de la Universitatea Harvard a arătat că oamenii care practică recunoștința zilnic experimentează în medie cu 25% mai multe evenimente pozitive. De ce? Pentru că și-au schimbat filtrul intern prin care percep realitatea. Imaginați-vă că sunteți într-un conflict cu o persoană apropiată. Poate că sunteți supărat din cauza unui comportament care nu vă place, iar acest conflict vă afectează starea de spirit. Conform principiului, așa cum este sus, așa este și jos, acest conflict intern are un efect direct asupra modului în care percepeți și reacționați la situații externe. Dacă în interiorul vostru există frustrare și tensiune, este posibil să observați că și relația cu cealaltă persoană devine tot mai tensionată. Fiecare cuvânt spus de celălalt poate părea o provocare, iar dialogul poate escalada rapid. Totuși, dacă reușiți să aduceți liniște în interiorul vostru și să priviți conflictul dintr-o perspectivă calmă și rațională, veți observa că și situația externă se schimbă. Poate veți aborda conflictul cu mai multă empatie, iar celălalt va reacționa mai deschis. În acest fel, transformându-vă starea interioară, schimbările vor începe să se reflecte și în realitatea exterioară. Când suntem în pace cu noi înșine, atragem mai multă pace și armonie în relațiile noastre. Schimbările interioare generează schimbări în lumea exterioară, iar prin conștientizarea acestui principiu, putem crea realități mai armonioase în jurul nostru. Imaginați-vă o zi în care vă treziți obosit și iritat. În această stare totul pare că să meargă prost. Poate că întârzi la muncă, traficul este aglomerat, iar întâlnirile de la serviciu nu decurg cum ar trebui. Starea voastră internă de iritare și oboseală influențează felul în care interpretați și reacționați la fiecare eveniment din jurul vostru. Cu cât suntem mai dispuși să vedem obstacolele ca fiind provocări, cu atât mai ușor le putem depăși. Pe de altă parte, într-o zi în care vă simțiți în formă, optimist și plin de energie, veți observa că ziua decurge mult mai lin. Chiar și atunci când apar obstacole, le veți percepe ca pe niște provocări mai degrabă, decât ca pe niște probleme insurmontabile. Această schimbare în perspectiva voastră este un exemplu clar al principiului. Așa cum este sus, așa este și jos. Starea noastră mentală și emoțională poate transforma modul în care percepem lumea din jur. Dacă suntem în armonie cu noi înșine, realitatea exterioară devine mult mai ușor de gestionat. Să presupunem că aveți un obiectiv important pe care doriți să-l atingeți. Poate că vreți să obțineți o promovare la serviciu sau să începeți un nou proiect personal. Dacă în interiorul vostru simțiți nesiguranță sau frica de eșec, aceste sentimente pot influența modul în care abordați sarcinile necesare pentru succes. Dacă nu aveți încredere în abilitățile voastre sau nu sunteți siguri de viitor, acest lucru se va reflecta în acțiunile voastre și probabil va duce la un progres mai lent. Dar dacă în schimb învățați să aveți încredere în voi înșivă și în planurile voastre, acest lucru va duce la o schimbare semnificativă. Veți acționa cu mai multă determinare, veți depune mai mult efort și veți fi mai perseverenți în fața obstacolelor. Această transformare a gândurilor și atitudinilor interne va atrage de asemenea rezultate pozitive în realitatea exterioară. Convingerile și atitudinile noastre interioare formează fundamentul succesului în viața exterioară. Schimbându-ne perspectiva interioară, putem influența direct realitatea din jurul nostru. Să ne imaginăm că ajungeți într-o situație în care cineva face o observație neplăcută despre voi. Poate că vă simțiți jignit și reacționați cu defensivă sau chiar cu agresivitate, dar dacă vă opriți și reflectați asupra propriei reacții, veți observa că acea reacție se naște dintr-o nesiguranță interioară. Poate că nu ați fost conștienți de faptul că, la nivel subconștient, aveți o teamă de respingere sau de a nu fi acceptat. Prin introspecție și prin înțelegerea acestor frici interioare, puteți alege o reacție mai calmă și mai rațională.
Acesta este un exemplu clar de aplicare a principiului, așa cum este sus, așa este și jos. Atunci când vă înțelegeți mai bine interiorul, veți putea gestiona mai bine și ceea ce se întâmplă în exteriorul vostru. Autocunoașterea este cheia pentru a transforma experiențele externe. Cu cât ne înțelegem mai bine pe noi înșine, cu atât vom percepe lumea mai clar și mai echilibrat. A înțelege legea corespondenței nu înseamnă doar a pătrunde tainele universului, ci mai ales a pătrunde în propriul sine. Schimbările interioare au puterea de a modela realitatea exterioară. Prin conștientizarea acestei legi, devenim creatori conștienți ai unei lumi mai armonioase. Hermetismul ne învață că nu există o separare reală între materie și spirit, între eu și lume. Această separare este doar o iluzie. În esență, ceea ce se întâmplă în interiorul nostru se reflectă în jurul nostru. De aceea, lucrarea interioară, cultivarea gândurilor, emoțiilor și intențiilor noastre devine un act de transformare a realității. Nu este magie, ci o lege profundă a Universului. Lumea răspunde la frecvența pe care o emitem. Vibrația gândurilor și sentimentelor noastre creează un câmp subtil care influențează oameni, întâmplări și chiar sincronizările aparent întâmplătoare din viața noastră. Când ne schimbăm perspectiva și alegem convingeri precum disciplina, iubirea de sine și grija față de corp și minte, obiceiurile noastre zilnice încep să reflecte această transformare interioară. Și astfel, pas cu pas, mediul nostru exterior se aliniază cu noua noastră stare de conștiință. Cei care au claritate asupra direcției lor, care știu ce vor să construiască și să devină, dezvoltă obiceiuri care susțin această viziune. Un corp echilibrat, o minte limpede și o viață organizată sunt reflexe a unui suflet care a descoperit un scop și le exprimă în fiecare gest. Când contemplăm cu adevărat principiul corespondenței, începem să înțelegem că această înțelepciune străveche nu este doar o meditație filozofică, este o busolă practică, un ghid spre o viață trăită cu intenție, claritate și autenticitate. Așa cum universul funcționează în ritmuri și cicluri, și noi suntem chemați să ne armonizăm cu acest flux. Ceea ce purtăm în suflet modelează ce întâlnim în viață. Gândurile, convingerile și gesturile zilnice sunt firele invizibile din care se țese propria noastră realitate. Principiul corespondenței ne amintește că suntem sculptorii propriei existențe. Lutul este conștiința noastră, iar dalta sunt acțiunile noastre. Așa cum o oglindă liniștită reflectă cerul înstelat, viața noastră reflectă exact ceea ce emanăm din interior. Dacă vrem pace, să cultivăm liniștea. Dacă vrem putere, să hrănim disciplina. Dacă vrem iubire, să lăsăm această flacără să ardă în noi cu blândețe și curaj. Fiecare gând și fiecare alegere este o rugăciune tăcută care răsună în univers. Și atunci, dacă lumea este oglinda ta, ce alegi să reflecte?